Suntem live și pe Facebook. Bună, dragilor! Bine vă regăsim după aventuri. Știți cum e, dorința în schimbare necesită să arăți universului determinarea ta cu adevărat de a face această schimbare. Astăzi, la Știință Transformare Nutriție, avem o invitată specială, tocmai din Portugalia, Daniela Lucia Nistor, care o să ne ajută un pic mai mult să trecem peste această perioadă. Adică o să vorbim despre purificări, vindecări și alienare spirituală cu energia divină și galactică a acestei perioade. Aliniere. Pentru a fi... Ideea e că totul e vibrație în jurul nostru și se schimbă de la zi la zi și e foarte important, știți și de la grupul meu de meditație, să ne... zilnică, să ne reajustăm la aceste noi vibrații pentru a fi capabil să ne fie bine pe acest pământ și în corpul fizic și în toate corpurile noastre. Bine ai venit, Daniela! Mulțumesc! Sunt bucuroasă și onorată să fim împreună astăzi și poate că ăsta era timpul perfect în care trebuia să fim. Cu, bineînțeles, scuzele de rigoare. Cu siguranță, totul e așa cum trebuie un univers. Nimic nu e așa cum pare să fie, totul e așa cum pare să fie. Asta e faza nebună din Access Bars, că toți facem amândouă Access. Mai ales că astăzi o să și medităm. La ora, puțin după 21, o să, în cadrul grupului zilnic de meditație, avem invitată specială pe Daniela. Daniela, ce crezi tu despre această perioadă și ce mesaje îți trimite Maica Domnului despre perioada asta haotică prin care trecem? Wow, ce cred eu, sunt multe, dar irelevante datorită naturii umane pe care o împărțim cu toții. Aș vrea să ne conectăm la un strat un pic mai înalt și sunt recunoscătoare pentru întâmplătoarea ta, bâlbă, care nu este întâmplătoare. Tu, în loc de aliniere, ai spus alienare. Ei bine, asta este ceea ce, din păcate, ne unește în acest moment, o alienare. O alienare datorită deconectării. Și ceea ce planul divin, universul ne arată, din ceea ce înțeleg eu și mi-a fost transmis mie în această perioadă, este faptul că undeva, cumva, cândva, cu toții ne-am deconectat de adevărata noastră natură. Și tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru vine să ne aducă aminte că suntem mult mai mult decât un corp umblător pe o planetă deslânată în această situație. Suntem ființe divine, suflete venite în acest corp cu o misiune, care au ales să vină în această perioadă, aici și acum, în a-și aduce darurile, în a susține planeta, mama Pământ, într-o schimbare majoră. Și în această dezbinare, dacă asta este lecția pe care o trăim cu toții la un nivel puternic, ca ființe, personal și global, ei bine, ce ne putea uni mai bine decât o pandemie care ne pune pe toți în aceeași situație? Indiferent de rang, indiferent de țară, indiferent de avere, indiferent de absolut orice. Suntem cu toții în acest bâlci pentru că emoțiile noastre, emoțiile din spatele intereselor, emoțiile din spatele dorinței de a supraviețui, emoțiile din spatele amintirilor din alte timpuri în care am trecut prin ceva similar, toate acționează într-un mod foarte interesant, creind ceva ce poate nu era tocmai de așteptat din partea noastră, dar ceva ce este firesc.
prin natura noastră umană. Și iată cum acest lucru scoate ce e mai rău și, e mai și mai bun în noi, ne ajută să prioritizăm, ne ajută să ne reconectăm la ceva mai înalt, care să ne amintească că suntem mult mai puternici decât o prăpădită de virusare. Într-o lume a virusărilor, iată, greutatea noastră de a ne conecta a fost legată de tot felul de mici impedimente, oarecum virusări ale computerelor care au avut nevoie să fie reconectate. Deci, într-o lume gata virusată, iată că mai vine ceva care ne blochează cu tot. Și ne blochează ca să ne amintim de unitate. Unitatea umană cu unitatea divină, unitatea ca frați și surori într-un univers benevolent în care avem părinți divini, deci provenim din acea sursă divină, în care trăim pe pământul mamei pământ parte din noi, din corpurile noastre, o altă unitate. Da? Cum poate ceva atât de mic ca un virus să ne dezbine? Când avem toate aceste fire extraordinare care de fapt ne leagă, vizibil și invizibil cu tot ceea ce există. Cam așa. Cam așa văd că simt lucrurile din unghiul spiritual. În partea asta energetică, oricum mai este o schimbare și piedicile astea de multe ori sunt și datorită faptului că tehnologia cu partea energetică lucrează un pic total diferit. Adică mi se întâmplă, nu știu, să poată deschidă ușa la cabinet pentru cineva care nu-i pregătit sau să vină din provincie un drum de 4 ore și să-l sune când să începem terapia că trebuie urgent să întoarcă. Sau, apropo de aparate, nu știu, să se bruiază imaginea exact când se rupe o lingură sau YouTube-ul șterge video. Deci totul e în felul nostru, în modul în care noi suntem pregătiți să primim aceste daruri. Și e important să ne stresăm neapărat prea mult cu acest lucru, pentru că, apropo de această perioadă, părerea mea e la fel, că e o lecție. Nimic în universul ăsta nu ni se dă fără acordul divinității și fără a avea o lecție din asta. Și e important să ne gândim fiecare dintre noi, unul câte unul, noi pentru noi, ce avem de învățat de aici și să fim mai, o versiune mai bună a noastră decât am fost ieri. Și să lucrăm mult mai mult la imunitate și la armonie și la echilibrul nostru interior, pentru că, după părerea mea, virusul este aici și o să fie continuu. Noi trebuie să ne adaptăm la el și depinde de noi la ce vibrație suntem ca să nu lăsăm acel virus să poată pătrunde în câmpurile noastre energetic ușor. Depinde de noi cum ne păstrăm imunitatea și ne facem un mic buget de sănătate pentru acest lucru. Și depinde de noi, și mai important, dacă trăim în stres, agitație și atunci automat sunt studii făcute că se pune pentru 6 ore, deci o repriză de stres în cursul unei zile pune pentru 6 ore imunitatea și autovindecarea jos. E acel mecanism de luptă și fugi. Scade de vreo 3 ori, mai, este mai mică decât în mod normal. Adică e ca și când ne tăiem cranga singur de sub picioare, dar atunci când reacționăm pentru că ne supără vecinul și în loc să spunem e părerea lui, e problema lui, nu-mi pasă, luăm încărcătura aceea energetică la noi în câmpuri și apar blocajele energetice și această scădere a vibrației pentru care noi muncim foarte mult. De ce să o irosim așa ușor, să luăm noi cea nură, să moară vecinul și de fapt murim noi, da? Da, absolut. Așa este. În tot ceea ce spui tu, munca mea se adresează un pic unui alt etaj mai degrabă, mai direct, care este cel spiritual, în care dacă ești în pace, în care lucrurile traduse
în aceeași idee de care vorbești tu, este aceea de a fi în pace tu cu tine, în liniște tu cu tine și aliniat întorcându-te în centrul tău. Centrul tău înseamnă să știi cine ești, să te găsești și să știi ce ai nevoie. Din punct de vedere imunitate, din punct de vedere resurse, odihnă, apă, vitamine, exact cine ești tu, dar hrănindu-te la toate nivelele, nu doar ca o ființă cu corp uman și energetic, ci o ființă totală, cu corp spiritual, cu corp energetic, cu corp emoțional, cu corp mental, care e conștientă că poate să alunece, de aceea suntem azi aici, ca să ne amintim unii altora, că suntem mai mult decât o maimuță pe care o pot dirija trei știri într-o direcție sau alta. Suntem niște ființe divine. Pot să aleagă să schimbe gândul, să schimbe canalul, să schimbe vibrația, să schimbe stresul, să schimbe culoarea. Dacă mă tot îmbrac un an întreg în negru și eu devin din ce în ce mai depresat și mai amărât, poate că nu este culoarea ideală pentru mine. Deci această conștiință de sine, cine sunt eu și ce am eu nevoie pe toate palierele mele, cred că este foarte importantă, mai ales în vremurile astea. Și vremurile astea ne amintesc să ne uităm la negru. Ce ai nevoie, ce am nevoie, ce-mi trebuie acum, mai mult ca oricum. Negru e și o protecție energetică. Nu vrei să te deschizi, să te arăți tu lumii ăștia cum este, cum ești cu adevărat. Ai aceste măști care, din păcate, le aveam la figurat mai toți și acum am ajuns să le putem și fizic, că nu era destul. Dar, apropo, e important iară să știi și scopul vieții pe acest pământ pe care l-ai, pentru că atunci când ești în misiunea ta, ești în vibrație înaltă. Când ești în misiunea ta, te încarci, ești un canal și te încarci automat. Și lucrurile se așează cu totul altfel. Și apropo de canal, spune-ne cum, prin ce ai trecut tu ca să ajungi să primești aceste mesaje de la Maica Domnului și cum de ai ajuns tu în Portugalia cu un container de diverse lucruri ale tale pe care nici nu aveai o casă în care să le depui. Cred că e vorba de legat de container, cred că e vorba de cât de deschiși suntem la a ne mișca în fluxul vieții, care este una din lecțiile vieții mele, de fapt. Povestea este, și am să încerc să o fac cât de scurtă, că m-am născut foarte, foarte micuță, într-un gramaj care chiar n-au bănuit că voi supraviețui. Am stat în incubator și am avut... Și acum ești atât de înaltă, bravo! Da, și am avut o deconectare imediată de mama mea, având în vedere că am stat în incubator, după care au urmat alte deconectări, din păcate, deoarece ea suferea de depresie. Și atunci lumea la care mi-a venit mai ușor să mă conectez a fost lumea divină de care mi-aduceam aminte, lumea angelică și în special mama divină. Cred că m-am născut cu o deschidere, cu o senzitivitate în această direcție și mi-aduc aminte că vedeam spiritele morților pe la vârsta de 12 ani. Desigur, nu știam cum să le ajut, pur și simplu. Dar totul în viața mea a culminat tot cu o depresie, în cadrul căreia i-am cerut mamei divine, să universului, de fapt, nici nu știu cui exact, să mă folosească în modul cel mai bun, pentru că viața mi se pare, nici nu știu ce cuvânt am folosit atunci, ceva în care nu-mi găsesc locul, ceva de genul ăsta. Și a apărut acest pelerinaj în care am fost la Medjugorje, în care am avut o conectare cu mama divină extrem de emoționantă.
în care mi-a cerut să fiu mesagerul ei, aducând mesaje de iubire și vindecare divină, spre șocul meu de atunci și care încă l-am, de ce eu, dintr-o lume de sute mii de oameni din toate părțile globului. Și așa a început o altă relație. O altă relație cu divinitatea și tot destinul meu s-a schimbat, mergând până la a spune da, a spune da în continuare a ceea ce sunt invitată să fac. Și iată că acum 2 ani de zile a venit această invitație de a mă muta în Portugalia. Într-un Ca vis, răspuns, într-o cum? într-o viziune. Deci, pentru mine, foarte puține lucruri vin prin vise, sau mult mai rare decât viziunile. Viziunea fiind un vis cu ochii deschiși, starea aceea de semitrezie din timpul nopții sau dinaintea somnului sau de dimineață, în care am auzit acest lucru, invitația de a mă muta în Portugalia, care era și el un răspuns. Era răspunsul dorinței mele de a rămâne la Medjugorje, unde nu mi s-a permis, sunt cuvinte aiurea, nu am fost încurajată să rămân unde limba este complicată, unde există mesagerii Maicii Domnului, chit că foarte mulți alți oameni primesc tot felul de semne minunate și binecuvântate și vă invit pe fiecare dintre voi să mergeți acolo direct, să-i simțiți energiile, să vă bucurați de acel cer pământesc, acel rai pământesc care este acest loc, cea mai recentă zonă de apariții din lume, care este încă un portal deschis. Chiar mi-a adus o pacientă de acolo, o cruciuliță foarte faină, încărcată cu niște lucruri interesante. Da, energia Maicii Domnului este oarecum aceeași, dar întotdeauna un pic diferită în funcție de locurile unde apare. Însă apare cu nume diferite, la Medjugorje apare ca Regina Păcii și sunt multe povești miraculoase, cum ar fi, se pare că acești oameni nu au niciun fel de divorțuri de 20 de ani, de când sunt aparițiile, peste 20 de ani. Este orașul care este complet neatins de gloanțe, deși la porțile orașului se vedeau tot felul de distrugeri, mai ales când am fost eu acum 20 de ani, prima oară la Medjugorje. Dar ce e minunat este că, în general, cam toate locurile în care apare Maica Domnului, poate mai puțin România pe ansamblu, dar Seuca seamănă un pic, iar Seuca este locul din România unde Maica Domnului a avut viziuni și a apărut prin viziuni unei vizionare. Nu este singurul loc, care și el este un delușor. Deci, în general, sunt țări cu anumită climă, cu anumită temperatură, care arată într-un anumit fel, pe care însă le favorizează. Iată că mi s-a răspuns de ce. Vorbim despre acest timp divin. Mi s-a răspuns unei rugăciuni după ani și ani de zile am fost cu ajutorul divinului de 4-5 ori în pelerinaje, chiar cu grupuri, cu oameni de pelerinaj. În pelerinaje la Medjugorje, întotdeauna mi-a fost refuzată rămânerea. Dar acum a venit această invitație, Portugalia, când am cerut numele orașului, mi-a fost spus numele unui oraș care este la o jumătate de oră de Fatima. Iată un Și alt tu loc nici cu nu care știai, am. bănuiesc, acel oraș, nu? Habar nu Numele. aveam, prima m-am dus imediat la computer ca să verific unde e asta. M-am rugat, am zis repede o rugăciune, în gând, Doamne, fă să nu fie o insulă, că sunt totuși născută în București și sunt învățată cu varietate, cu orașe mari. Deci rugăciunile, mai ales cele care vin din suflet și care ne servesc, slavă Domnului, că Universul știe mai bine ca noi, sunt absolut întotdeauna ascultate. Ele vin în timpul optim și în model optim pentru noi. Asta e important să și cerem și în energia cu care o să lucrăm și în meditație și toți să ceară asta.
Dar cum ai tu aceste viziuni? Vezi și cu ochii deschiși sau doar cu ochii închiși? Sau doar știi, simți, îți vine în cap ceva? Deci este o combinație. În principiu, eu sunt mesager, ceea ce înseamnă auditiv. Aud, simt, înțeleg. Cineva mi-a spus că am niște urechi imense energetice ca de elefant. Nu știu, n-am verificat niciodată asta. M-a amuzat, poate fi adevărat. Am foarte tare deschisă această chakră, chakra care a fost activată în timpul pelerinajului, în care am început să plâng, să râd, să mă clatin. Timp de vreo oră au fost o felul de mișcări foarte, foarte puternice de activare. O perioadă absolut miraculoasă, în care n-am mâncat, n-am dormit. Chiar au fost niște săptămâni bune după aceea, în care trăiam într-o stare de grație permanentă, în care totul era perfect, exact așa cum este. Samadhi, Și această stare. probabil că vorbim de samadhi. Am un prieten care a avut starea asta și culmea a avut-o când n-a cerut-o neapărat, când era destul de tânăr. Și de atunci, nu știu, vreo 30-40 de ani și el tot umblă pe la toate seminariile să regăsească această stare și nimic nu poate fi ca această stare. N-ai cum, oricum nici să o descrii, să o compari, să... Da. Absolut, e o stare de grație și nu știm cât, cum va dura, când ne vom regăsi cu ea, pe ce octavă, la ce nivel. Și e o experiență foarte, foarte particulară pentru fiecare persoană, prin canalul care este cel mai... la îndemână persoanei respective, din ceea ce am înțeles legat de starea de samadhi. Dar tu ce ai simțit? Nu știu, auzeai și cântece? De exemplu, la seminar, la mine au fost oameni cu unele simțuri mai dezvoltate decât mine, auzeau șamanii cum bat tobele pe acolo și deranja dacă punea muzică când face meditația. Fiecare are darurile lui și fiecare folosește diferite daruri în anumite momente, în funcție de cum are nevoie. Dar cum era pentru tine această stare? Cum simțeai mai precis, deși e greu de descris în cuvinte. Și când nu mai ai din ea acum? Sau... Oricum o simțim prin cum vorbești. Te admir mult în această stare de calm, pace. Ne așezi numai prin vorba ta. Mulțumim! Mulțumesc! Este ceva ce se întâmplă fără ca să ceri. Este invitația... canalului deschis prin care coboară ceea ce este important și necesar, și am observat o altă fluență, o altă așezare, indiferent de limba în care vorbesc, nu indiferent, trebuie să fie totuși o limbă pe care o cunosc, dar chiar dacă e o limbă care o cunosc mai puțin, ea se așează mult mai bine. Legat de starea de atunci, a fost o stare extrem de emoțională. A fost, dar ceea ce mi-aduc aminte este începutul ei de fapt. Începutul ei a fost conectarea cu... Deci printr-un plânset, care a fost plânsetul unui copil. De fapt, totul a început cu o glumă. Mi-am propus să văd dacă pot primi și eu un mesaj în acea energie în care vizionarea de acolo aștepta mesajul Maicii Domnului. Și la un moment dat am auzit un plânset de copil. Prin acel plânset de copil m-am conectat. La fel cum studenții tăi se conectează sau conectat atunci prin ceea ce vorbeai tu, la o viață, un moment, o amintire șamanică, indiană, din care ei aveau nevoie să-și ia ceva. Da? O vindecare, o recuperare, o înțelegere de un anumit fel. Deci eu prin acest plânse de copil m-am conectat la Maica Domnului, care era splendidă pe cer și-și lua rămas bun pe un nor plecând de la audiență. Deci asta a fost și este... Wow.
Este amintirea cea mai emoționantă pe care încă o am legat de această experiență și întâlnire cu dânsa. Pentru că frumusețea, pacea extraordinară care emana din această ființă nu este imposibil de descris în cuvinte, ca emoții, ca imagini, ca tot. Iar restul au fost doar circuitele mele atinse de această energie, de această pace, de această frumusețe, de această divinitate, care mi-a și vorbit printr-o invitație, la care am rămas, bineînțeles, amuțită, dar mi-a dat niște amănunte care mai târziu, de fapt, s-au cam împlinit imediat. Însă mi-a spus, o să continui să primești mesaje, vei scrie o carte și munca noastră va evolua. Am zis, da, bine. Ne-am pierdut cu tot mințile pe acest deal în această țară. Dar așa a fost. Au început să curgă mesajele din acel moment, mesaje, viziuni, au continuat zi după zi, am scris această carte și totul a crescut atât cât mi-a fost permis în timp. Deci nu a fost un șoc, iar eu am devenit o altă persoană a doua zi. Okay. Și cartea, ca să precizăm, cum se numește? După câte știu, e un channeling. Efectiv, ai scris fără să fie neapărat scrisul tău și ai scris ce... Da, deci cartea și nu știu cât se mai poate găsi, deși am făcut vreo două reeditări, se cheamă Mesajul Luminii pentru Români și sunt zile cu mesaje, marea majoritate de la Maica Domnului, nu numai de la dânsa, foarte, foarte scurte, cu sfaturi de viață. Mulți oameni îmi spun că dorm cu ea sub pat și uneori chiar mă trimit la ea, spunându-mi, păi n-ai scris tu la pagina cu tare, oameni, n-am scris eu. Dar mulțumesc, voi știți ce e acolo la pagina cu tare. Îmi place, cartea este foarte profundă, dar este pe un nivel extra religios, pentru că așa eram eu atunci. Și așa primeam prin acele filtre lucrurile. Mi-e greu să mă întorc, nu să mă întorc la carte, dar munca mea, cine sunt eu acum, a evoluat mult mai mult datorită faptului că știu și simt că am un canal protejat de o energie extraordinară, care este Maica Domnului. Și atunci am putut să spun da maiștrilor ascensiunii, maiștrilor de pe diferite planete care au vrut să vină cu inițieri, cu daruri, cu susținere. Pentru că am știut că am ceva de făcut, acest canal nu l-am deschis eu aiurea citind într-o carte, deși sunt miracole, sunt sigură, care se întâmplă și așa pentru tot felul de oameni. Și atunci poți să permit. Bineînțeles, și eu am luat-o pe coajă, cum se spune în românește, din dorința de a face lucruri care nu erau neapărat treaba mea. Dar, în principiu, simt. Am ajuns după atâta vreme să simt vibrația, să știu de unde vine. Am ajuns să merg pe stradă și să simt energia cuiva pe care nu-l cunosc, să spun, wow, e o ființă angelică sau e o ființă stelară sau e o ființă care are legătură cu zânele, cu lumea nevăzută a mamei pământ. Și să mă bucur de fața nevăzută a lucrurilor, care este foarte prezentă și cu adevărat minunată. Nu că aș vedea totul tot timpul. Aș fi de-a dreptul nebună. Sau că îi citesc pe toți oamenii tot timpul, ceea ce este complet lipsit de respect și n-am făcut și nici nu intenționez să fac vreodată. Dar în acest dar, în această muncă care și o solitudine, este minunat să poți să împărtășești niște alte lucruri cu ființele umane, cu frații tăi, să le vezi și alte fațete. Și sunt foarte, foarte bucuroasă și recunoscătoare pentru asta.
Mulțumim. Și cum ești tu acum, ca ființă mai religioasă? Că nu prea înțeleg, că doar dacă ai avut viziune de la Maica Domnului, erai religioasă și înainte. De ce spui că e atât de mare diferență între tine, inițial, cu aceste viziuni și după ce ai asimilat mai mult această misiune care o simți că o ai? Pentru că cu cât lucrezi mai mult cu energiile divine și cu tine însuți, vezi un pic mai mult din planul divin, îl înțelegi mai bine și poți primi mai mult din el. Primi mai mult ca și o conștientizare. Și e vorba de cât putem noi, ce filtre avem, da? Deci după această experiență puteam să am un om în față și să-i spun, cred că îți lipsesc vitaminele astea, ar fi bine să te îmbraci cu culorile astea și fii mai afectuos cu nu știu cine și niște mici lucruri, da? Da, mesaje care îți venea. Atâta puteam eu, mesajele erau adevărate, veridice, veneau de la sinele lui divin, dar erau atâta. Comparativ cu acum, după 20 de ani de lucru și de simțit energiile, lucru cu mine însă, în primul rând, și cu toate aceste energii, cu toate aceste mesaje care continuă să curgă, pot să mă uit la un om și să-i spun de unde vin problemele, cum le putem rezolva, care este natura ta spirituală, cu ce planetă ai legături, pe cine reprezinți aici, în acest corp, care sunt lecțiile tale de viață și multe, multe alte lucruri, care poate nu vin toate odată, dar care sunt acolo, la care am acces dacă sufletul este deschis să le primească. Și de fapt cea mai mare bucurie a mea este momentul nu în care omul vine cu o problemă, ci momentul în care ni se spune, ia mai tăceți voi din gură, ca să putem noi să descărcăm ceea ce trebuie să știe sufletul. Despre nivelul ăla. La nivelul ăla sunt fascinată să lucrez și să susțin oamenii și, și la nivel personal și la nivel de grup. Cred că e nivelul care ne trebuie acum. Deci mai mult cu energia, nu neapărat atât de mult vorba. Energia, dar și vorba e energie. Energia vine cu vorba. Dar este un nivel mai semnificativ, este nivelul ăla de care vorbeai tu, de misiune de suflet. Nu este nivelul de tu ca om ai nevoie să fii înfășat cu asta, să iei cu lingurița asta la altă și să te împaci cu acești 2-3 oameni. Ci tu ca suflet ai venit să oferi darurile astea, să lucrezi cu oamenii ăștia, să susții organizațiile astea ca împreună să faceți schimbarea asta în lume. Ok. Legat de tema noastră de astăzi, să ne întoarcem la ea, purificări, vindecări, alinieri spirituală cu energia divină și galactica acestei perioade. În fine, implică mult lucru practic care o să-l facem în meditația care urmează imediat. Sigur. Dar ce înseamnă cu energia galactică acestei perioade, după tine? Energia galactică a acestei perioade are legătură cu ceea ce ne trimit frații noștri stelari ca să ne susțină în această trecere. Pentru că nu suntem singurele ființe evoluate din univers. Noi suntem foarte mult susținuți în această perioadă de planete și civilizații care au trecut prin lucruri asemănătoare și care trimit fluxuri de lumină, coduri, ne susțin în această transformare. Mai ales dacă noi spunem da și ne deschidem să conlucrăm cu ei. Ceea ce înseamnă, poate, simplu fapt, nu-mi este bine și mă așez în pat să dorm și cer ajutor de la frații mei stelari, binevoitori, desigur, de frecvență înaltă cu care am legături
să vină să lucreze, să ajute la transmutarea a ceea ce este necesar din corpurile și viața mea în acest moment. Pentru că ceea ce ei pot face prin iubirea, tehnologia și fluxurile de lumină care curg în ei și prin ei, pot fi scurtături extraordinare pentru noi, care ar trebui să lucrăm mult mai mult și mult mai din greu cu ceea ce știm și credem, de fapt, că știm și că putem. Noi putem mult mai mult, dar suntem într-un corp uman cu tot felul de filtre generaționale, sociale, de media. Și atunci noi, practic, ne poticnim noi în noi. Asta ar fi cea mai importantă purificare din punctul meu de vedere. Să ne amintim că suntem mult mai mult decât iluzia acestui corp, care nu e o iluzie. Este puternic și minunat, dar care pentru mulți constituie o limitare, pentru că nu reușesc să vadă mai mult decât asta sau să-și amintească mai mult decât asta. Și atunci vine un curs în care ai o experiență. Cum tocmai ai spus tu, îți aduce aminte de o altă viață, îți aduce aminte de o conectare cu un sfânt, cu o energie puternică, de un dar, de ceva important care ți-a spus un mentor sau poate un părinte și ai uitat, a trecut pe lângă tine. Și acel lucru activează ceva în tine care te ajută să intri la un nivel superior de evoluție și de înțelegere a lucrurilor. Și fiecare om care se mișcă un pic mai sus și un pic mai departe este o oglindă minunată pentru familia lui, pentru cei cu care lucrează și mai mult pentru cei cu care stă pe o stradă, pentru cei care călătoresc cu el în autobuz, în metrou, se află în aeroport sau mă refer la locuri foarte aglomerate, în general, pe unde trecem. Deci eu, după această experiență cu Medjugorje, eram uimită. Oriunde mergeau, erau niște cozi îngrozitoare. Și chiar am întrebat, dar de ce sunt toate cozile astea? Zis, cum sunt? De ce crezi că te-am activat? Aceste cozi sunt ca noi să putem să emitem niște lucruri prin tine. Dar asta se întâmplă cu fiecare dintre noi, nu numai cu mine. Și să impactezi și oamenii care erau la coadă lângă tine, nu? Bănuiesc. Da, exact. Aceste entități intergalactice au anumite nume, nu știu, poate scârzi deja despre ele sau nu? Doar entități care te ajută? Sunt convinsă că există tot felul de cărți și sunt diverse persoane care lucrează prin channeling. Hatori și diverse, da. Cu hatorii, cu pleiadienii, cu fiecare dintre noi are o, poate avea o mai mare rezonanță. Unii au cu pleiadienii care sunt energii mai feminine, alții au cu Sirius, cu Orion. Este mai puțin important. Deci eu ca ființă încerc să păstrez un canal deschis pentru ființele de lumină care vor să aducă beneficii și contribuție prin mine. Inițial mi s-a cerut, am fost și eu uimită cu ani în urmă. Și cred că așa ar fi bine să fim toți deschiși la ce poate să mă hrănească. Toată poate să fie o floare, poate să fie un copac, poate să fie soarele, poate să fie luna. Noi suntem în permanență impactați de ceva. Întrebarea este cât de deschiși suntem, la ce spunem da, la ce spunem nu. Da, și când se închide o ușă, să vedem celelalte trei care se deschid, apropo și de perioada asta prin care trecem. Să vedem și lucrurile frumoase din care ni le aduce, lecțiile care le-am învățat. Poate uite că și că suntem mai compasivi unii cu alții, poate mai uniți unii cu alții, că nu trebuie neapărat să vină un cutremur sau o pandemie ca să manifestăm acest lucru și ar trebui să-l manifestăm mai des. Și e important iar să ne punem întrebările astea deschise în care
cum pot face eu lucrurile mai bine, cum pot trece peste asta, cum pot să mă reajustez, nu doar să stau în poziția de victimă, vai, n-am ce să fac, sunt... îmi iau puterea din mâini și stau într-un colț și plâng. Nu rezolv nimic așa. Absolut, totul Deci, trebuie să alegem. da. Deci tu primești și mesaje de la aceste entități. Foarte frumos. Ok, înainte să începem meditația, dacă vrei să ne mai spui ceva despre tema de astăzi, nu știu, te las să fii în fluxul tău și să ne transmiți. Absolut. Ce simt să spun este că această lecție, această situație prin care trecem este foarte mult legată de autenticitate. Și aici este important să trecem prin emoții, prin filtre, prin etichete, prin tot ce, toate modalitățile în care am încercat să fim ceea ce și-ar fi dorit părinți, parteneri, șefi, ca să ajungem la miezul nostru. De ce? Pentru că în acel miez noi știm cine suntem, care este darul nostru, ce este cu adevărat important. În acel loc de esență divină, care haideți să-l accesăm chiar acum. Și el este, în general, așezat între chakra inimii și zona de deasupra umbilicului. Să vă invit să găsiți exact locul, acel portal, unde este acea poartă de intrare către esența voastră. Și să aveți curajul să intrați acolo. Să intrați în acea lumină, în acea iubire. În acea pace. Și acolo chemați sinele vostru divin, sufletul vostru, să spele și să dizolve tot ce are nevoie să fie curățat acum, purificat, eliberat, pentru a face loc la ceea ce sunteți voi cu adevărat. Eul vostru divin, autentic, conectat, aliniat, minte, corp, inimă, suflet, sine divin, în cunoașterea misiunii lui de viață. Și am să vă invit să vă imaginați că există un scaun, o canapea, un loc vindecător pentru voi acolo, în care vă puteți așeza și în care puteți întreba care este lucrul cel mai important pentru mine aici și acum. Și de obicei, mesajele autentice sunt scurte. Poate fi doar un cuvânt, o stare, o imagine. Aud cuvântul curaj, iubire, pace. Și toate aceste cuvinte sunt pentru noi, pentru grupul nostru. Dă-ți voie să primești, să intuiești. Ce este acel lucru? Și poți de asemenea cere aici să fie întărită și activată conectarea ta divină la adevărul tău. Pardon, și ne lăsăm conectați prin chakra de deasupra capului, prin chakra cea mai înaltă la care avem acces, la acea sursă de lumină și vindecare care începe să curgă în noi și prin noi.
și cerem dizolvarea acestor filtre. Filtrelor care ne opresc să ne simțim adevărata identitate divină. Și simțim cum energia devine mai fluidă, cum curge mai puternic în noi și prin noi. Cum ochii noștri văd cu mai multă claritate. Cum simțim energia diferit. Și cum suntem din ce în ce mai aliniați pe toate nivelele ființei noastre, aurei noastre, fizic, eteric, mental, emoțional, spiritual, uman cu divin, divin cu galactic, universal și poate chiar mai departe. Cu toate realitățile în care existăm, în toate lumile în care existăm, în care emitem ca ființă, ca lumină, ca vibrație, le chemăm pe toate să ne oglindească. Să ne oglindească și să ne amintească cine suntem noi cu adevărat? Ce suntem noi cu adevărat? Și putem vedea o formă, o culoare, o energie. Putem să ne amintim. Putem să simțim mai mult din această esență divină, din alinierea noastră. Și prin alinierea noastră, tot ceea ce există. Și putem alege aici și acum să rămânem conectați la toate acestea. Să fim susținuți de toate acestea. Să le hrănim în mod optim. Și să ne lăsăm hrăniți de ele, vindecați, împuterniciți, binecuvântați la toate nivelele. Și cerem ca aceste coduri de aliniere la sinele nostru cel mai înalt și la destinul nostru cel mai înalt posibil să fie activate chiar acum. Inspirăm și expirăm, integrându-le în mod optim în ființa și în viața noastră. Și alegem aici acum, ca în această experiență prin care trecem, noi să fim în perfectă siguranță, să fim stâlpi și factori ai schimbării, ai vindecării și ai alinierii divine pentru oameni, ființe și Mama Pământ. Să rămânem perfect nevirusați. Emanând iubire, lumină divină, pace divină. În mod optim, la toate nivelele.
și rugăm pe ghizii noștri divini, ca dacă și atunci când se întâmplă, să uităm aceste lucruri, să coborâm din această vibrație și bunăvoință, să ne atingă pe umeri cu blândețe și să ne repună în mod optim pe drumul nostru cel adevărat. Inspirăm și expirăm și centrăm toate aceste lucruri în miezul ființei noastre și le lăsăm să se răspândească prin meridiane, prin chakre, prin gânduri, prin emoții, prin vibrații, prin sistemul nervos și circulator, prin tot ceea ce suntem, în tot ceea ce suntem. Până la nivel de memorie celulară, de atom, de frecvență și cuantă divină. Inspirăm și expirăm, lăsând ca aceste energii să curgă în mod egal în ambele părți ale corpului, în partea din față, în partea din spate, deasupra noastră, sub picioarele noastre. Alinindu-ne pe noi cu noi, ființă umană, divină, galactică, cu Mama Pământ, cu întregul univers, cu ceea ce se află în afara universului nostru, cu tot ceea ce ne hrănește, ne susține și ne binecuvintează în această experiență numită viață. Și mai ales aici și acum, în aceste zile. Inspirăm și expirăm. Și ne aducem toate energiile înapoi, în corp, în aură, lăsându-le să se așeze în mod optim și binecuvântat. Ne simțim energia în vârful degetelor de la mâini, de la picioare, până în vârful firelor de păr. Simțim contactul între tălpile noastre și podea, între spate și scaun. Ne zâmbim nouă înșine, zâmbim viața. Lăsăm viața să zâmbească prin noi, zâmbim vieții, zâmbim tuturor protectorilor noștri divini, galactici, care sunt cu noi, care ne susțin viața, munca, misiunea. Și ne simțim îmbrățișați de toți aceștia, în perfectă siguranță, în completă siguranță, în momentul aici și acum, singurul moment adevărat pe care îl avem, pe care îl trăim, singurul moment posibil, pentru a ne manifesta pe noi înșine și a ne crea viața. Mulțumesc tuturor celor care au fost cu noi astăzi și invit să rămână cu noi de-a lungul întregii nopți, lucrând cu noi și prin noi, pentru vindecare, armonizare, aliniere, aducere aminte, conștientizare, binecuvântarea vieții noastre și a structurilor noastre. Vă mulțumim, vă onorăm. Așa și este.
Așa s-a făcut. Da, și lacrimile și am căscat mai mult, cred că, decât de obicei. Căscatul ăsta chiar am vorbit la telefon cineva și a zis că prima dată i s-a părut ciudat, că nu spun de fiecare dată când fac și eu meditațiile ce e cu căscatul. Dar pentru cei care nu știu, e un mod de eliberare a energiilor stagnate, pentru mine cel puțin. Și asta, dar se spune că este și un mod de elevare, de ajutor ca să te miști mai repede într-o nouă energie. Da. Și din punct de vedere al fizicii există, deci e o supraîncărcare a creierului, există un termen, dar îmi scap acum, în care efectiv, fiind supraîncărcat, creierul simte nevoia să elibereze, că ar fi prea mare energie acolo și ar face rău. E interesant că îmi povestea astăzi doamna că la început a râs de mine cu căscatul și după vreo două, trei întâlniri în care n-a căscat deloc, pentru că era la o vibrație joasă și avea nevoie să adauge, să poată curăța, putem curăța, știți, tot timpul doar energii mai joase decât suntem. Când a ajuns la un moment dat, a început să caște, de să speria și ea ce-i cu ea. Și atunci a înțeles procesul ăsta mai mult. Mulțumim mult pentru ajutor. Cum a fost pentru voi? Ce întrebări aveți din ce am discutat? Acum e momentul vostru, dacă vreți să vă explice mai mult, să vă răspundă Daniela. Daniela Lucian Nistor. Da? O cheamă, dacă nu. Pentru cei care au intrat mai târziu. Deci aveți ceva întrebări, nelămuriri? Cum a fost pentru voi meditația? Simora, tu ce ai simțit? Simora din experiență. Sunt prea duși să vorbesc acum, știu. Așa, oamenii rămân într-o supă. Vreau să te felicit, sincer, și pe tine și grupul tău. Mai rar ajung din prima să fac meditații atât de înalte. Da? A fost menit de fie. Au fost oamenii gata. Și avem nevoie. Suntem gata, avem nevoie. Avem nevoie să ne mișcăm mai repede ca să contrabalansăm pe cei care dorm, care sunt în iluzii, care sunt în alte agende. Da. Ideea e că e foarte important să ne ridicăm acest nivel de conștiință pentru noi, în primul rând, cum vorbeam și la începutul emisiunii, să putem fi mai atenți, nu știu, până și când spălăm vasele, să facem o meditație, să simțim acea textură a vaselor pe mâna noastră și, în general, să simțim emoțiile, de ce reacționăm într-un anumit fel, să fim capabili să ne oprim în a face anumite gesturi pe care să le regretăm ulterior. Acționează, nu reacționează, e un principiu în Reiki. Adică să poți da un pic înapoi și să nu mai ai acea ceanură de care vorbeam iarăși la început. Deci e important să ne simțim pe noi cu adevărat și apoi, lucrând cu noi, crescându-ne vibrația noastră, prin acest câmp energetic, știți că eu sunt nebunită cu Harmat, sunt terapeut acreditat la ei, suntem importator pe aparatele lor în România. Existul inimii a demonstrat clar, Harmat, da? Matematica inimii. În traducere, demonstra clar că inima are neuroni care câmpul de 500.000 de ori mai mare electric și 5.000 magnetic mai mare decât al creierului. Deci, efectiv, noi creăm prin această simțire, prin această inimă, prin această schimbare a conștiinței și prin acest câmp, lucrând cu noi, expandându-l, ajungem să impactăm și pe ceilalți. Chiar dacă sunt în camera învecinată, ne simt acest câmp și, fără să vrem, facem schimbarea și în ei. Și la terapie o văd. Lucrează soția și poate soțul sau prietenul începe de a doua zi să poarte altfel cu ea, fără să vorbească prin cuvinte, pentru că ei sunt o energie care dansează, da?
Da. Și țineți minte acel experiment al celor 100 de maimuțe. Dacă pentru cei care încă sunt oma necredinciosul și nu cred în acea fizică cuantică și în acest câmp cuantic în care suntem și conștiință cuantică, știți că se spune că ar trebui, nu știu, 5% sau chiar mai mult, puțin spun unii, ar trebui să fim la un anumit nivel de conștiință și automat toți ceilalți oameni de pe planetă s-ar trezi și ar avea o înțelegere altfel a lucrurilor. Și e demonstrată prin un experiment al maimuțelor din niște insule îndepărtate, în care li se dădeau cartofi dulci. Se puneau pe plajă și normal că era nisipul care scârția în dinți și nu prea le plăcea așa tare. La un moment dat, unul din puii de maimuțe a luat cartoful și l-a spălat într-o cascadă, în lăcșor, care era lângă. Celelalte maimuțe, vedeți, cei tineri care sunt mai conectați la divinitate și nu-și pun atâtea limitări, găsesc soluțiile. Și cei mai în vârstă l-au urmat și la un moment dat s-a ajuns la un punct critic în care, în fine, ei ar fi numărat 100 de maimuțe, în care 100 de maimuțe au curățat cartofii în același timp în acea apă, instant toate celelalte maimuțe din insulele învecinate, deși n-aveau legătură între ele, au început în același timp să folosească același procedeu al spălării cartofilor. Deci informația prin câmpul cuantic s-a transmis. Deci ține doar de noi înșine să lucrăm cu noi și să impactăm pe ceilalți. Ai alegerea noastră acum. Stăm în frici la televizor, ne punem autovindecarea jos, imunitatea jos sau direct, sau lucrăm cu noi în primul rând și apoi prin acest câmp cuantic impactăm în jurul nostru. Ăsta e țelul și lucrului pe care îl face Lucia. Acesta este țelul și Daniela, da, Lucia. Acesta e țelul Nistor. Acesta e țelul meu pe care îl facem în grupul de meditație sau în toate celelalte, aceste emisiuni Știință, Transformare, Nutriție. Vrem să vă transferăm o sămânță de adevăr, o sămânță de vibrație transformațională care să vă ajute pe voi și implicit pe cei dragi din familie. Un alt mesaj de încheiere, Daniela? Ce simt și nu este un mesaj, dacă oamenii îți vor trimite întrebări în urma acestei experiențe, am putea să facem cândva o întâlnire de channeling în care ei să aibă răspuns la aceste întrebări. Wow, mulțumim pentru această dar. Altfel, mesajul este: sunteți copii divini, sunteți importanți, sunteți iubiți și sunteți în perfectă siguranță, cu toate că vă respectăm în toate alegerea. Deci, încă o dată, ni se readuce aminte că realitatea este la noi, în mințile, în vorbele noastre. Și mai ales, un lucru minunat, dar și periculos, în imaginația noastră. Și că liberul arbitru nu se încarcă niciodată, inclusiv vindecarea, fără acordul nostru cu adevărat de a o face în esența ființei noastre, fără, nu știu, a fi atașat poate de acea afecțiune pe care o primim pentru că suntem bolnavi, nu e posibil să facem cu adevărat această vindecare. Da. Și Nu intervin. acest centru pe care l-am accesat astăzi este la voi, cu voi și în voi. Folosiți-l. Intrați acolo zilnic, întrebați ce aveți nevoie, primiți ce aveți nevoie și după aceea ieșiți în lume ca să vă fie mai ușor. Da. Mulțumim mult de tot, calde mesaje de încheiere. Cu mult drag Și... și fie ca toate acestea să treacă cât mai repede, cât mai ușor pentru noi toți. Cu siguranță. Dacă tu ai avut curajul să mergi în Portugalia doar cu bagajele, fără să ai loc în care să stai, și așa un vagon de bagaje, cu siguranță o să găsim și noi puterea la noi în casele noastre să ne fie bine. Dar ai găsit într-o zi, apropo, asta nu v-am precizat-o, a găsit într-o zi casa perfectă pentru ea.
și la prețul perfect și în locația perfectă și cu numărul de camere exact ce avea nevoie pentru a avea și întâlniri. Mai mulțumesc. Pe alegerea, deschiderea. Când drumul este corect, apropo de asta, avem semne. Lucrurile merg ușor când suntem pe drumul nostru. Și așa avem o cheie de control. Dacă avem de ales între două situații, două slujbe, da? Cum mă simt la interviu? Cum mă simt în spațiul ăla? Îmi vin e-mail-urile? Totul merge jnur? Sau sunt o felul de blocaj? Universul mă oprește, încearcă în permanență să mă oprească dacă nu este pentru mine. Dar sau sunt în corp, efectiv, dacă e ușurință sau strângere sau contractare. Și poți să și te întreb cum va fi peste 5 ani, peste 10 ani în proiectul ăsta, în situația asta, în jobul ăsta. Și la fel simți cum e corpul tău în lejeritate vis-a-vis de asta. Sigur. Și mai e iar important să întrebe, e proiectul meu sau al cuiva? Că de multe ori luăm, apropo de câmpul ăsta al conștiinței universale, luăm așa ce umblă prin jurul nostru, sau de la părinți sau de la altcineva, și credem că e al nostru și investim acolo ani, poate, și de fapt nu ne aduce satisfacția în momentul în care se împlinește acel semn. Așa. Întrebați-vă, e al meu sau al cuiva și vedeți la fel în corp cum e ca ușurință pentru voi. Dacă e normal, dacă e armonie, pace, liniște, e ok, e al vostru. Dacă e contractură, strângere de inimă, o jenă, o durere, o, așa, o înțepătură, ceva, mai gândiți-vă a doua oară înainte să porniți pe acel drum. Vă iubim și să ne revedem cu bine lunea viitoare. Un pic după 20 se pare că e deja mesajul. Deci o să pun în întâlnire un 20 și 15 ca să avem așa timp să ne adunăm până la și jumătate. La revedere! Mulțumim mult de tot pentru timpul acordat, Daniela, și să ne revedem cu bine și mulțumim și pentru cadoul pe care vrei să-l faci în viitor de a face channeling pentru persoane anume. Pupici! Mulțumim!